copii, elevi, avem astăzi deosebită plăcere să avem în mijlocul nostru niște personalități importante, extrem de copleșitoare ca personalități, să spunem așa. O să vedeți voi despre cine este vorba. În primul rând, o să-l numesc aici pe părintele Teofan Mada, care este într-o a doua vizită în școala noastră și care, tot așa, ne-a găsit niște orizonturi, niște perspective extraordinare, odată cu prezența și cu cuvintele și cu ceea ce ne-a adresat și, în al doilea rând, cu personalitățile pe care le-a adus și pe care o să vorbească despre niște lucruri care probabil că o să fie noi și poate chiar foarte interesante pentru voi. Dar eu o să dau cuvântul părintelui Teofan să vă spună el mai multe. Eminența voastră, doamnă directoare, dragi colegi, dragi elevi, avem astăzi în mijlocul nostru doi oaspeți, sunt din Statele Unite. Cel mai tânăr este un coleg de-al meu, cu care am studiat împreună. Astăzi este profesor la Arte University, așa că puteți comunica foarte multe și cu domnia lui. Dar oaspetele de seară este preasfințitul Golitzin. Așa cum sună, familia Golitzin este una din marile familii ale Rusiei. Domnia sa este mai mulți ani, că dintotdeauna face misiune în Statele Unite, dar e bucuria să vă vedem și în țara noastră. Eu nu doresc să fac foarte multe detalii, nici să descriu personalitatea domniei sale. O să-l rog pe însoțitorul preasfințitorului, pe părintele Silviu Bunta, cu care am fost coleg, cu care am studiat și în Anglia, ulterior a făcut un doctorat la Arte University cu preasfințitul. E căsătorit cu întreaga familie în Statele Unite și este profesor titular de mistică, ebraică, în relația cu creștinismul în primul secular la Universitatea Catolică de valoare din Statele Unite și rog pe el, ca ucenic și foarte apropiat al preasfințitului să prezinte. Și, sigur, doresc să vă invitați să puneți întrebări, pentru că și noi am trecut prin ceea ce și voi doriți să treceți și la vârsta voastră am avut și noi multe gânduri, multe vise. Ne-am prefigurat orizontul de a studia în afară și invitatul cel mai tânăr, care interesează cu 4 vorbim un lucru despre școală, despre vânt, despre învățământ, dar mai ales despre Sfințitul, care este la cadrul universitar de câteva decenii în Statele Unite, studiat în multe universități americane și la Oxford. Eu nu doresc să fac foarte multe detalii, pentru că nu ești la laudele. Dar am făcut un prim afiș care a fost foarte comentat de aici, în România. Am folosit o frază pentru a asuma viața domniei sale. Am scris episcop american, prinț rus, teolog mistic și călugăr antonit. Deci, cu adevărat, este o persoană cu totul aparte, care este foarte rar să întâlnești astăzi și mă bucur că, iată, a acceptat să vină în jocul dumneavoastră. Da, am auzit? Da, sunt preotul Silviu Bunta, cum a introdus Părintele Teofan, un ucenic de al Preasfințitului. Am plecat în Statele Unite în urmă cu 16 ani, în 1999, ca să studiez cu Preasfințitul. Era pe vremea aceea profesor universitar la o universitate din Jezuită din Statele Unite. Cum a spus Părintele Teofan, se trage dintr-o familie princiară rusă, dar a fost născut în Statele Unite, în California.
nu vă dau anul ca să nu vă dați seama cât e de vârstă. A studiat în Statele Unite la Universitatea Berkeley, University of California, Berkeley, o universitate foarte cunoscută în America. Înainte de a merge la seminarul ortodox Sfântul Vladimir din New York, după seminarul ortodox nu s-a călătorit imediat. A plecat la Oxford să-și facă doctoratul, cum a menționat Părintele Teofan, și a studiat la Oxford cu o personalitate mare ortodoxă, cu mitropolitul în ziua de azi, Callistos Ware. În timp ce era la Oxford, a avut de înfruntat mai multe întrebări, nu numai intelectuale, ci și duhovnicești. Și a plecat la Sfântul Munte. La Sfântul Munte l-a întâlnit pe Părintele Mileamos, care era pe vremea aceea stareț al mănăstirii Simonopetra, care i-a schimbat viața radical. Acolo s-a hotărât să devină monah. A fost tuns monah la Sfântul Munte, pe Sfântul Munte, dar a fost trimis înapoi în lume datorită darurilor deosebite în intelectuale și academice. Așa că s-a întors în lume, s-a stabilit din nou în Statele Unite, a devenit profesor universitar, cum a spus, a fost profesor. Și în urmă cu 3 ani a fost hirotonit episcop. Deci este un episcop recent. În momentul în care a devenit episcop, s-a retras de la catedră, acum este profesor emerit, este un titlu onorific dat cuiva în Statele Unite. În rest, nu știu ce să vă mai spun despre dânsul. Vrea să vă spună câteva cuvinte, dar cel mai important, vrea să răspundă la întrebări, dacă aveți întrebări. Eu am să încerc să traduc cât mai fidel. Vorbește prea repede și prea poetic, deci de multe ori mă copășesc cuvintele. So would you like to say a few words, and then we'll take questions? Oh, actually, you talk and I'll translate. Voi ține eu microfonul ca să vă traduc. Deși probabil mulți ați înțelege foarte bine ce are de spus, bănuiesc că cunoașteți limba engleză, nu? Are you going to stop talking now? Yes, now I'm done. All right, thank you. M-a întrebat dacă am terminat de vorbit. Thank you all for having me. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați primit. I must confess that I'm never so nervous Trebuie să mărturisesc că de obicei nu sunt atât de timorat as when addressing young people. Precum sunt când mă adresez tineretului. An increasing space, of course, separates you from me. Bineînțeles că un spațiu care de fapt se lărgește ne separă, vă separă pe dumneavoastră de mine. I'm probably not that many years from my death. Nu sunt la mulți ani de moarte. In fact, I could keel over right now. S-ar putea întâmpla chiar acum. And you, I hope to God, are many, many decades away from yours. Iar eu mă rog lui Dumnezeu că sunteți la multe decenii depărtare de moartea voastră. In spite of that, I don't envy you. Cu toate acestea nu vă invidiez. I wouldn't be an 18-year-old again for all the tea in China. Deci nu mi-aș dori să am din nou 18 ani pentru tot ceaiul din China. It's a difficult time, I remember. Este o vârstă foarte dificilă. There are some compensations. Sunt câteva compensații. You'll never be as healthy as you are now. De exemplu, nu o să mai fiți atât de sănătoși precum sunteți acum niciodată. Your body will never work as well again as it does now. Da. Trupurile voastre, dumneavoastră, nu vor mai lucra atât de bine, nu vor funcționa atât de bine precum funcționează acum niciodată. Your senses will never be as sharp again as they are simțurile nu now. vor fi atât de ascuțite precum sunt acum niciodată. That's the good part. Asta e partea pozitivă. The rest of it, the negative part, I'm sure you know now more immediately, thank God, than I do. Iar partea în privința părții negative, sunt convins că o cunoașteți într-un mod foarte direct, imediat, mai bine decât o cunosc. But I remember. Dar îmi aduc aminte. And I wish you well.
Și vă doresc numai bine. And that the anxieties and fears and doubts that surely afflict you or most of you now will one day evaporate. Și îmi doresc ca dubiile și depresiile și durerile pe care le simțiți acum într-o zi să se evaporeze, să dispară. Speaking of my own experience, Vorbind de propria mea experiență, I noted that both of my introducers am remarcat că cei doi care m-au introdus, amândoi, troubled to touch on the background of my family. au atins de fapt istoria familiei mele. Yet I would have you know that princely and aristocratic background was no way a part of my childhood. Dar vreau să vă spun că acest caracterul ăsta aristocratic, princiar al familiei mele, nu a avut niciun rol în copilăria mea. N-a jucat nicio parte. I grew up an inhabitant of the distillate of American bourgeois hopes in the post-war era. Am crescut de fapt într-o societate, ceea ce numește dânsul, a burjuaziei americane din perioada post-belică, de după războiul al doilea mondial. The San Fernando Valley of Los Angeles. În Valea San Fernando de lângă Los Angeles. When I went to high school, Când am fost în liceu, I remember the cars peeling out of the student parking lot, packed with surfboards. îmi amintesc foarte clar mașinile care plecau din parcarea studențească, to catch the waves at Malibu over the hill. Cu foarte multe surfboards ca să ajungă la valurile oceanului. What I did receive from my ancestors in Russia, Ceea ce am primit de la strămoșii mei din Rusia and which continues to sustain me now, și ceea ce continuă să mă susțină, să mă sprijine în zilele de astăzi, is the Orthodox faith este credința ortodoxă and the regular life of the divine liturgy și viața obișnuită a Sfintei Liturghii and participation in the sacrament of communion și participarea în Sfânta Taină a Împărtășaniei and the continuing memory of that beauty which first struck me forcibly at the age of 9 și continua frumusețe care cel mai întâi m-a izbit la vârsta de 9 ani and has continued to inform fundamentally my hopes and my vision of God's universe. Și continuă să-mi informeze și speranțele, dar și viziunea, perspectiva mea asupra cosmosului. That understanding was, if anything, greatly intensified by the stay on Mount Athos and the exposure to a contemporary Orthodox saint. Și această perspectivă, această viziune a fost intensificată de expunerea care am avut-o Sfântului Munte, dar mai ales a unui sfânt and those contemporan. experiences of saint and liturgy Această experiență a acestui sfânt și a Sfintei Liturghii have continued to inform my scholarly work au continuat să-mi structureze munca academică and my ministry as bishop. și slujirea ca episcop. And on those, I will take questions. Și cu aceste gânduri aș vrea să răspund. And so we'll close with the fervent hope that the liturgy will also so inform you.
Și aș vrea să închid cu nădejdea, cu speranța că Sfânta Liturghie vă va informa, vă va structura și pe dumneavoastră. And that you will have the occasion yourselves Și că veți avea dumneavoastră înși vă ocazia, oportunitatea to meet saints de a întâlni Sfinți. and even perhaps to become them. Și se poate chiar să deveniți Sfinți. A wise man said once, I think he was a Frenchman, Un înțelept a zis odată, cred că era francez, that there's only one true sadness, că este cu adevărat numai o tristețe în lume. and that is not to have become a saint. Și aceea este de a nu fi devenit Sfânt. Thank you. Vă mulțumesc. I have no way of telling. Deci, dacă aveți întrebări pentru preasfințitul sau pentru părinte, Nu, pentru aspeți. Aveți ocazia să întrebați o challenge, întrebați. Dacă aveți ceva întrebări biserici, întrebați acum, nu la orele mele. E un profesor de religie, dezvolt. the religion professor. Poți să He vorbiți? said if you have anything against the church, he's the person to ask. Până pune întrebări. Let him take the All burden. right, he can do that. That's fine with me. Preasfințitul s-a oferit Să răspundă și la Să întrebări răspundă. negative. Da, la întrebări negative, sincer. Gândiți-vă că e crescut în America, da? E absolvent de discutați filologie, absolvent de engleză la Berkeley, că după aceea s-a deschis universul internațional al teologiei și are mai multe, sigur, studii. Prin mână i-au trecut mii de studenți. Așa că vorbește câteva limbi moderne și câteva limbi vechi. Nu le pot număra pe degete, că nu am atâtea degete câte limbi știi. Așa că puneți și întrebări critice și negative. E chiar obișnuit cu criticismul, cu critica, fiindcă de obicei o critic. Vorbește despre tinerii tăi, despre studenții tăi, despre elevii tăi. Cum e la tine la universitate cu ele? Da. Că nu o să pună întrebări. În momentul ăsta de tăcere, de obicei eu îmi sperii studenții spunându-le că sunt din Transilvania. Din păcate, strategia n-ar funcționa aici, nu? Nu știu cu ce altceva să vă sper. În America întotdeauna funcționează. Sunt din Transilvania și credeți-mă, nu vreți să ne întâlnim noaptea târziu. I told him that the Transylvanian strategy works very well on my students, but it wasn't Sper că am priceput. Ați înțeles, nu? What do I care? Do you have a question? A complaint? Avem o întrebare sau o plângere sau o critică? Imediat nu o să se mai dezmorțească. E un loc lor, pentru că constat nu mai eu și alți colegi, că mulți tineri sunt într-un fel sau altul împotriva bisericii ortodoxe. Nu neapărat că credință ortodoxă, a bisericii ortodoxe. Nu mai fac confuzie între credință și biserică. Sunt foarte mulțumiți de politica bisericii ortodoxe și ca atare refuză oarecum frecventarea bisericii ortodoxe din cauza politicii ortodoxe. Și prin urmare, aș vrea să faceți o precizare asupra acestor lucruri. Politica bisericii, credința bisericii, pe care o promovează și o răspândește în lume. I see that hit a nerve. Am remarcat că, de fapt, întrebarea a atins un punct sensibil. În engleză, a atins un nerv. If I were to have rested with the church as it appears in the world, I would have long since become an atheist.
Dacă eu m-aș fi oprit la modul în care biserica apare lumii, de mult aș fi fost un ateist. Un ateu. I'm cracking my Romanian, sorry. So the question is not between the church and the faith. Deci întrebarea nu are atât de mult de a face cu biserica și credința. The question is rather, what do we mean when we say church? Și mai degrabă, ce înțelegem noi prin biserică? Care e definiția bisericii? As I understood the question is just posed, Precum am înțeles întrebarea așa cum a fost pusă, church assumes cuvântul biserică asumează a bureaucratic and authoritarian structure. o structură birocratică și autoritară. I'm a member of in the United States of the Vietnam generation. Eu în Statele Unite sunt membru a ceea ce se numește asta. Generația Vietnam. The generation that protested against being sent to the tropics to fight a war without meaning. Generația care a protestat împotriva faptului de a fi trimiși la tropice pentru a lupta un război fără niciun înțeles și fără niciun scop. And so I grew up with a suspicion of authority bordering on the pathological. Deci am crescut cu o suspiciune față de autoritate care de fapt se învecinează cu patologicul. What keeps me in the church Ceea ce mă ține în biserică is an understanding of church which is quite different than the one that I just enunciated. este o înțelegere a ceea ce este biserica diferită față de ceea pe care tocmai v-am prezentat, pe care v-am expus-o. Such that when I think church, I think first of Christ. Când eu mă gândesc la termenul biserică, mă gândesc mai întâi de tot la Hristos. And Christ risen from the dead. Și Hristos înviat din morți. And as we just celebrated this past Sunday, Și așa precum am sărbătorit chiar acum duminica trecută, sharing the very life and substance of his risen body with fallen humanity. un Hristos care împărtășește însăși viața învierii sale, a naturii sale înviate, cu omenirea căzută în păcat. It is that risen body Este acel trup înviat, which, as St. Paul says, is the first fruits of the world to come. pe care Sfântul Apostol Pavel l-a numit întâiul fruct al lumii care va să vină. And which, as the same apostle says, is that into which we are incorporated in baptism. Și același lucru în care Sfântul Apostol Pavel spune că noi suntem încorporați prin botez, prin Sfântul Botez. This is the church. Aceasta este biserica. The reality of the risen Christ Realitatea Hristosului înviat and of the world to come, și al lumii care va să vie. revealed to us in the given icon of the Divine Liturgy. Care este revelată, ne este descoperită în icoana Sfintei Liturghii. So I'm willing to put up with authoritarian bishops, Deci, sunt dispus să-i acomodez pe episcopii ăștia autoritari. insensitive priests, Și preoți foarte sensibili, se refer la mine. and frequently stupid and self-destructive politics. Și cu politica care este atât de frecvent stupidă și autodestrucătoare. Because I want that icon of the world to come, Fiindcă vreau această icoană a lumii care va să vină. which is more than simply an image, but the means given us from God
to participate, to see, to experience the beginnings of the world to come. Deci care este mijlocul care ne s-a dat de către Dumnezeu ca să experimentăm lumea care va să fie. Anything else I should say? Well, I don't know. Well, tell me. It's your answer. Okay, thank you. You're a big help. May I? Yes, please. Sunt perfect de acord cu preasfințitul. E și logic, de vreme ce dânsul m-a format în mare parte, în perspectiva mea. Un lucru care aș adăuga este că un alt aspect a acestei distinții oarecum false între biserică și credință este aspectul ăsta care e presupus, e implicat în distinție de exclusivitatea bisericii. Deci biserica totdeauna se pare că este altceva față de noi. Dar adevărul este că această icoană care ni s-a dat a vieții care va să fie, este cosmică. Suntem cu toții, mai mult sau mai puțin, parte din biserică. Că vă convine, că nu vă convine. Bad news, cum zic americanii. Sunteți parte din biserică. Sunteți cu toții parte din biserică, pentru că sunteți cu toții subiecte a iubirii dumnezeiești. Că vă place, că nu vă place, Dumnezeu vă iubește. Și vă iubește nespus. Că doriți acea dragoste sau nu doriți acea dragoste, too bad, cum zic americanii. Nu puteți scăpa de ea. Mai mult decât atât, Sfinții Părinți spuneau că nu există păcat pe lume care să ne îndepărteze de acea dragoste. Încercați toate păcatele lumii și Dumnezeu nu vă va iubi deloc mai puțin. Asta este un mare aspect, părerea mea, a bisericii, a ceea ce înseamnă biserică, a fi în biserică. Deci sunteți cu toți în biserică, că sunteți ortodoși, că nu sunteți ortodoși, că practicați cu protezat, ați cu protezat. Sunteți cu toții într-un fel sau altul în biserică, pentru că sunteți cu toții de o importanță infinită pentru Dumnezeu. Dacă nu vă simțiți atât de importanți, nu e bine. Trebuie să înțelegeți că pentru Dumnezeu fiecare din noastră în parte însemnați totul. Da. Și nu sunteți excluși. Nimeni nu este exclus din această iubire dumnezească. That's what I wanted to add. I was talking about God's infinite love for you. Because the distinction seems to actually suggest a certain exclusivity. Which distinction? Church and faith. Ah, okay. Good. Another. Mulțumim! At this moment. Nu mai încet ca rit, vă rog, deci ca viteză, vă rog. Ca să-mi dați un timp să răspund. At this moment. Developed countries such as Belgium, Netherlands and Germany have a tendency. It's okay. They have a tendency to actually live the church, become atheists. And faith such as Orthodox and Catholicism cannot keep up with that. How will the church actually manage to attract youth such as us, if this is the tendency? I don't doubt. 2 thumbs up. Yes. I don't doubt that as wealth and general prosperity increase, N-am niciun dubiu că pe măsură ce bogăția și în fine starea financiară se îmbunătățește in Romania în România or in the other Orthodox countries sau în celelalte țări of the East,
în Est, that the church will decrease in numbers. biserica se va mișura în număr. For wealth and prosperity afford the easy impression that one is independent of God. Pentru că prosperitatea și bogăția în general dau omului în fine, credința asta simplă că este independent de Dumnezeu. It's a curious paradox of Western Europe E un paradox foarte interesant al Europei vestice, that the Europe, its leaders set out to create from the rubble of the Second World War. dar Europa care a fost de fapt construită din ruinele celui de-al doilea război mondial Was a Europe more human, more humane, a fost o Europa mai umană, more just, mai dreaptă and more prosperous generally, mai prosperă în general. not simply for a small percentage of the population, Deci nu numai pentru un segment mic al populației, ci pentru but populația including a mare. far greater part of it than had been the case before the war. Incluzând un segment mai mare din populație decât a fost cazul înainte de război. Deci a devenit o societate mai bună, And în in the- principii umane. And in the very fact that they succeeded Și faptul că au reușit să creeze asta. lies the source, as just pointed out, of an observable decline in Christian faith. Și exact în acest succes se află sursa declinului, scăderea acestea în credință pe care ați menționat. And I would see that as caused, that decline, Deci aș vedea acest declin ca cauză, ca sursă, in greatest part în mare parte, by the very happiness and contentment which a more just society afforded its populations. deci văd acest declin în mare parte ca fiind cauzat de bucuria, de bucuriile care sunt date omului de societatea din ziua de azi. Now, on the one hand, therefore, I would look forward to a decline in numbers. Deci, într-un anumit punct de vedere, dintr-un anumit punct de vedere, chiar mă aștept ca numărul de apartenențe să scadă. Not in the sense of being happy about it, Nu în sensul că sunt fericit cu asta, but in the sense of understanding this will be a function, in a sense, of human nature itself. dar în sensul că înțeleg că este pur și simplu o funcție naturală a firii omenești. What, however, a more just society does not answer Dar pe de altă parte, ceea ce o societate justă, dreaptă, and cannot answer nu ne dă is the question of death. și nu adresează, de fapt, este întrebarea morții. The fact that love dies. Faptul că dragostea moare, dragostea noastră omenească moare. And it is that which I know, speaking at least for myself, that I always found insupportable. De fapt, o realitate pe care eu însumi întotdeauna am găsit-o de nesuportat, de necontemplat. And therefore I think that I'm not alone in that, Și nu cred că sunt singurul care trece prin asta. nor will ever be alone in that. Și nu voi fi niciodată singurul care să trece prin acesta. And from that perception, I see the continuation of the faith. Și din această perspectivă văd că credința va continua. Speaking on one level, as it were,
There is also, and that's rather negatively, Deci asta este un nivel la care am adresat on the positive side, negativ, dar pe partea pozitivă, the longing for a beauty that does not fade, dorința aceasta care avem pentru o frumusețe care nu dispare, care nu se șterge. For a wonder Pentru o that is bunăție infinite care este infinită, and everlasting care in durează its attraction, pentru totdeauna. what the ancients called eros, Ceea ce antici au numit eros. and to a degree the realization of these very things Și într-un anumit nivel, realizarea chiar acestor lucruri in certain souls, în anumite suflete, by whom I mean the saints, bineînțeles că mă refer la Sfinți, will ensure va asigura, deci această realizare a frumuseții the continuation va asigura continuarea of the faith in however reduced circumstance. în circumstanțe oricât de reduse ar fi ele. Yes? Ca să ne adaug și eu un gând. Nu știu dacă cuvintele acestea vor rezona cu fiecare dintre dumneavoastră, dar probabil cu mulți vor rezona. În urmă cu câteva luni am fost rugat la o mănăstire, slujeam la o mănăstire în America, să vorbesc cu un grup de tineri. Și am avut tineri între aproximativ 8 ani și 16 ani. A venit dintr-o dată invitație, eram la mănăstire, așa să mă slujeam, mai că stariță la mine, vorbește de tineri. Cum să vorbesc tinerilor? Imediat m-am gândit să-i întreb ceva. Anume, i-am rugat să ridice mâna toți cei care au avut până la acel moment în viața lor, cel puțin o dată, o ură de sine atât de puternică, încât a fost la marginea sinuciderii. Fiindcă americanii sunt puțin mai deschiși decât sunteți dumneavoastră, toți s-au exprimat. Și știți cum s-au exprimat? Toți au ridicat mâna. Inclusiv o fetiță de 8 ani. Ca să vă răspund întrebările într-un mod direct. Dacă ortodoxia se regăsește și se regăsește valorile extraordinar de frumoase, toate concentrate în această temă a dragostii infinite a lui Dumnezeu pentru toți, poate sluji exact, vă poate sluji dumneavoastră, deci celor de vârsta dumneavoastră, într-un mod foarte direct. Fiindcă are un răspuns la această depresie. Boala secolului 21, dar mai ales boala tineretului din secolul 21, este depresie. Întotdeauna a avut un loc în vârsta asta, în adolescență. Dar, din propria mea experiență, mi se pare că a atins nivele fără precedent. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă că noi, ca ortodoxi, deci noi și dumneavoastră care sunteți ortodoxi, să redescoperim aceste valori, care între timp au fost puțin îngropate sub un fel de încrâncenare bisericească. Vedeți fețe bisericești care sunt încrâncenate, sunt dure, da? Sau poate devin prea birocratice, cum a spus Preasfințitul. Trebuie să dăm încrâncenarea la o parte și să ne regăsim această inimă calmă și iubitoare, de care știu că aveți nevoie și de care, de fapt, și noi din când în când avem nevoie, așa la vârsta înaintată care avem. Toți avem nevoie de asta. Să știți că această sursă este în Ortodoxie. De fapt, este în inima ei, este inima Ortodoxiei. Cum zic, din păcate ascunsă sub manifestări neplăcute de secole și secole. Trebuie să o aflăm.
Deci aici văd influența cea mai puternică, ajutorul cel mai puternic pe care îl putem da tineretului. Și asta se vede în Statele Unite. Eu la universitatea mea, în fine, sunt specialist pe eudaică, cum a zis Părintele Teofan, dar ca ortodox, predau ortodoxia. Studenții mei ortodoxi sunt o minoritate aproape nesemnificativă, sub 1%. Deci cel mai mult vorbesc neortodoxilor. În momentul în care ajung la punctul acesta și fac să citească pe Sfântul Porfirie, Sfântul Paisie, Sfântul Isaac Sirul și pe acești sfinți care au fost plini de dragoste nețărmurită, asta rezonează cu toți studenții mei. Deci asta trebuie, părerea mea, e părerea unui simplu preot, asta trebuie să arătăm lumii. Dar nu trebuie să gândiți mai bine că asta noi, fețele bisericești, așa numite, trebuie să vă arătăm dumneavoastră, ci și dumneavoastră celorlalți. Și unii altora. Învățați-o și arătați-o. În ce măsură, în alt preasfinția voastră, în ce măsură un om al timpurilor moderne mai poate să acceadă, cel puțin la nivel ideatic, către condiția de sfințenie? Și cum ar trebui să fie profilul unui asemenea ins? Pentru că noi, mi se pare mie că semănăm atât de mult unii cu ceilalți și mult mai puțin cu ceea ce vrem să fim și cu idealul pe care l-am dorit sau care am dorit să locuiască în noi. În afară de anumite fețe bisericești, nu știu cine se mai poate gândi că ar putea vreodată să devină un sfânt sau ce calități și ce viață morală ar trebui să ducă. I didn't say they were common. Zice, n-am vrut să sugerez că susținerea e comună. But I did say at the very beginning, Dar am spus chiar la început, quoting that Frenchman whose name I've forgotten. Sartre. No, Bernanos, I think, someone like that. Clément. No, likely Bernanos. It's before Clément. It's probably Bernanos. That there is no sadness save that of not having become a saint. So the first thing that is required, and this is in the literature of the church from the very beginning, especially in the spiritual, so-called spiritual literature, the literature of the monks. Și acest lucru este în literatura mistică de la bun început, mai ales în literatura and before the monks, monastică, dar și înaintea monasticilor. there must be desire. Trebuie să existe dorire. There must be a thirst, Trebuie să existe o anumită sete pentru Sfințenie. a hunger O foamete pentru that Sfințenie, will not be satisfied care nu poate fi satisfăcută niciun altfel. by the things, by the wonderful things of this earth. De către aceste lucruri minunate care există în lume. That seeks fervently something greater, something enduring, ceva ce se păstrează. Without that hunger and thirst, as our Lord says in the Beatitudes, those who hunger and thirst for righteousness, Fără acea foamete și sete, cum zice Mântuitorul în fericire, cei care sunt înfometați și însetați de dreptate. without that hunger and thirst, there is no sanctity. Fără acea sete sau foamete nu există sfințenie. I would add Și aș adăuga that without that hunger and thirst, there really isn't a real humanity either. că fără acea foame și sete nu există nici omenia adevărată.
And here I base myself on the ancient writers of the church, Și iarăși mă bazez pe scritorii antice biserici, who say that the human being was created to be the place of the infinite God. care spun că persoana umană a fost creată ca să fie locul Iubirea infinită lui Dumnezeu. a Dumnezeului, locuința Dumnezeului infinit. And therefore is made for infinite expansion. Și prin urmare, ființa umană este creată pentru o expansiune infinită, ca să creștem la infinit. So the thirst and hunger. And secondly, then of course, the will. Primul aspect este foamea și seceta. A doua este voința. To do something toward face ceva. assuaging that thirst. Concret, deci a lucra concret pentru a ne satisface această foame, această sete. And this urge to do, to act in accordance with that thirst may cover any number of things. Și această dorință de a lucra concret pentru a satisface. It may lead to the hermit's cave. O gamă vastă de lucruri. De exemplu, astea sunt exemple extreme, de a locui într-o peșteră. It may lead to a life given entirely in self-sacrifice for the well-being of the poor and the outcast, of the widow and the orphan, as the prophets say. O altă expresie a vieții sfinte este viața care se dedică complet pentru ajutorarea celor săraci. A life of service. Ajutorarea văduvelor, a orfanilor. Deci o viață de serviciu pentru cei. And there are such people. Și acești oameni care au nevoie de așa ceva există. I've met a few. Și care s-au dedicat se referă de fapt acești oameni care au făcut asta, există. Most of us, of course, will quail before the demands placed on us Cei mai mulți, bineînțeles, dintre noi, by attending to this hunger and thirst, cei mai mulți dintre noi, bineînțeles, and will fail. vom eșua în fața acestei nevoi și în fața acestei sete care există. And so that brings in the third element, Și asta mă duce la cel de-al which is treilea, not of us, care nu vine de la noi, but of God. care vine de la Dumnezeu. His grace, His Harul gift, dumnezeiesc, which we are never to underrate. pe care nu-l putem subaprecia niciodată. It is there and it is given. E acolo și este dat, deci există. Have you anything more to add, like you did last time? Sorry about that. No, that's all right. Yes. What did you say, by the way? I'll tell you later, All right. if you pay. All right. We have another question. Oh, two questions. Okay, ladies first. Sorry. Mai întâi, vă rog. Puțin mai tare, vă rog, că mi-e greu să vă aud. Everybody else, shut up! Keeping in mind the very quick why isn't the Orthodox Church and the leaders of the Orthodox Church? Is it all down to hold values regarding homosexuality, abortion, contraception? Because they become normal in our society. And the church doesn't see them as normal. So why is that so?
Thanks for such easy questions. Vă mulțumesc pentru întrebarea atât de ușoară. Bineînțeles că e ironic. Nu, eu chiar vă mulțumesc. I'm sure you, yes, I get that. Da, înțelegem. E convins că asta e situația. Θέλουμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. The church, by which I mean Christianity, yes? Biserica, și ceea ce înțelege că biserica este creștinismul. Claims to be a revealed religion, yes? Pretinde, are pretenția asta, are convingerea asta că este o religie, este o credință revelată, descoperită de la Dumnezeu, deci nu inventată de om. And revealed means given. A fi revelat înseamnă a fi dat. Means that it's not our invention, the invention of human beings, nu este invenția oamenilor, but the gift of God. ci este un dar de la Dumnezeu. And in that revelation, În această descoperire, în această and here I'm thinking of the opening chapters of the book of Genesis. Și mă gândesc aici mai ales la capitolele care descrie Cartea Facerii, deci la începutul Cărții Facerii. A blessing is given O binecuvântare este dată for the union of man and woman. pentru unirea unui bărbat și unei femei. For this cause, it says, a man shall leave his mother and father and be joined to his wife, and they shall be one flesh. Și de aia se spune că un bărbat își va părăsi tatăl și mama și se va uni cu femeia sa și va fi un trup. A point which is repeated by the Lord Jesus himself Și acest punct este repetat de Mântuitorul and Iisus quoted, indeed, și este de fapt citat by him in the Gospels. de către el în Evanghelie. There's also the principle, one could say, De asemenea, există principiul but we inherit from this revelation that's evident in the works of the rabbis as well as the church fathers, un principiu care l-am moștenit din această revelație. That- Și este evident și în literatura rabinică. that nothing should be done without a blessing. Că nimic nu poate fi făcut fără, nimic n-ar trebui făcut fără o binecuvântare. That everything we do must be blessed. Că tot ceea ce facem trebuie să fie binecuvântat. There's a blessing for the union of man and woman Există o in binecuvântare marriage, pentru unirea bărbatului și femeii în căsătorie, but there is no blessing dar nu există o binecuvântare for the union of man and man pentru unirea dintre un bărbat și bărbat, or woman with woman. sau femeie și femeie. So we cannot bless it because Această binecuvântare nu putem să o dăm. this is a given thing. It's not something we believe we invented. Ci fiindcă este ceva care ni s-a dat, nu pe care l-am inventat noi. We cannot bless it, Nu putem să o binecuvântăm, but we can forgive it. dar putem să o iertăm. And here is something perhaps of some importance. Și aici, ar zice, se ascunde ceva de anumită importanță. Deci, în ultimul punct al ascultării. If you will, in the list of the hierarchy of sins, Dacă vă gândiți bine și pe listele care le avem în privința ierarhiei păcatelor, care sunt păcatele mai mari, care mai mici. our society and our times tend to place sexual sins at the top of that list. Societatea noastră tinde să claseze păcatele sexuale în vârful listei. Sunt păcatele cele mai mari. But that's not the church, Zice, dar nu asta este and that's not a bisericii. tradition. Și nu asta este tradiția bisericii. These things are serious. Aceste păcate sunt They have serioase. their importance. Bineînțeles că sunt importante, au importanța lor, But in the growth of the human soul,
Dar în maturizarea sufletului omenesc, far more concern is displayed in the spiritual literature în literatura duhovnicească, with respect to anger, mânie, păcatelor de genul mânie, envy, invidia, hatred, ura, pride, mândria, than to sex. deci mai multe importanță este The only thing that ranks below sex singurul lucru care este de fapt un păcat mai mic decât are the passions of the stomach. Sunt de fapt patimile stomacului. So I can't give you the answer you want, Nu pot să vă dau răspunsul pe care îl doriți or that most people want. sau pe care majoritatea oamenilor îl doresc. I can't because I'm limited by what is given. Nu pot fiindcă sunt limitat de ceea ce mi s-a dat, deci de revelație. But I can say this. Dar vă pot spune asta. I don't think these concerns are of the first importance. Nu cred că acestea sunt problemele cele mai mari, păcatele cele mai mari. That there are more important things Sunt lucruri și păcate mai importante decât acestea. with which to focus, on which to focus our attentions Asupra cărora ar trebui să ne concentrăm atenția in shaping our souls. în formarea sufletelor noastre. Deci, într-adevăr, există o obsesie în societatea modernă asupra păcatului sexual, care nu a existat înainte, dacă vă gândiți. You can add. Go ahead. No, I was just explaining. All right. That this is really unprecedented. This focus, this obsession with sexual sin is unprecedented. And there was a question over there. Și am mai avut o întrebare. Nu știu dacă vă răspunde complet întrebarea. Ultima întrebare. În acest context, ce părere aveți despre politica de deschidere și de toleranță pe care a adoptat-o Biserica Catolică după semnarea Papei Francis? About this openness that the Catholic Church has shown toward this issue. So Pope Francis himself. I'm all for it. Sunt cu totul de acord cu această deschidere. I don't know if Pope Francis has said a single thing yet in his pontificate with which I can really disagree. Nu cred că Papa Francisc a spus până acum în pontificatul său un lucru cu care să nu fiu de acord. Vă răspunde la întrebarea asta? Gata. You want the microphone? Mă uită să întreb. Time? Mulțumim pentru Sfinția voastră, mulțumim Părinte, mulțumim pentru Teofan. Da. Și încă un anunț. Dacă vreți să mai vedeți perioada Sfinția voastră împreună cu Părintele și împreună cu Părintele, veniți din seară la ora 7 la teatru, pentru că o să auziți o conferință extraordinară. Deci dacă cumva vă doriți, cu tot dragul vă așteptăm. Cu întrebări dificile.